Pe mei bunici eu îi iubesc și voi iubi o viață. De această dată ne aflăm în Mălăiești cu o surpriză frumoasă pentru cel mai scump și iubit bunic. O surpriză venită cu toată dragostea din partea nepoțeilor, așa că rămâneți cu noi să-l surprindem și să-i urăm un sincer și călduros la mulți ani. Surprize la domiciliu. Noi oferim emoții. Bună ziua! Căutăm un domn sărbătorit! Da. Este și doamna? Noi, la biserică, doamna. E la biserică, doamna. Dar sărbătoritul l-am găsit acasă. Da. La mulți ani vă spunem. Mulțumim, mulțumim, sănătate, să trăiți. Suntem echipa surpriză la domiciliu Iași. Da. Astăzi știm că sunteți sărbătorit. Venim la dumneavoastră cu o surpriză frumoasă din partea cuiva drag dumneavoastră. Foarte bine, mulțumim. Și am să vă întreb dacă cumva bănuiți dumneavoastră, cine v-a pregătit această surpriză? Nu pentru mine. Doar pentru dumneavoastră este. Sunt cei dragi ai dumneavoastră, care i-ați crescut cu drag. Dar am fost. Am fost și la doamna. An? Când am venit și cu fica dumneavoastră acasă. Eram în casă. Erați acasă. Cu ursuleța, bă. Așa. O nepoțică. Bun, bun. Așa. Da. Am să vă rog, florile sunt, am să le las aici. Da. Așa. Avem un tortuleț cu mesajul la mulți ani pentru dumneavoastră. Să știți că astăzi cu toții și-ar fi dorit să fie fizic aici lângă dumneavoastră, dar măcar sufletește, ajung prin intermediul nostru să vă urez un la mulți ani mai special. Să știți că noi pentru dumneavoastră avem câteva gânduri, în urma cărora cu siguranță aflăm noi care este complicele principale acestei surprize, dar cel mai important ce are astăzi să vă transmită. Pentru că ați crescut și copii și nepoți. Și astăzi toți vă sunt recunoscători pentru tot ceea ce ați făcut. Foarte bine, da. Mai ieri i-a dus în brațe. Iar astăzi v-au pregătit surprize frumoase. Da, da, da. Vă mai aduceți aminte? Cum au fost vremurile? S-au trecut, am uitat, bă. Acum ați da orice ca să fie aici, aproape, cu toții. Timpul s-a schimbat, s-a dus toată lumea din lumea asta. Nu mai stau la sapă, la una, la alta. Am băietul tot, nu-i căsătorit. Dar voi este aici aproape. Aveți o alinare, aveți un ajutor și asta este cel mai important. Să duc o fetiță aici, mă mai gând, să duc o de apă. Mai... Să știți că noi pentru noi mai avem și câteva gânduri, care spun așa: dragă bunicule, de ziua ta îți dorim putere de viață și să fii mereu plin de energie. Îți dorim iubire din partea tuturor persoanelor dragi și fericire infinită în casa ta. Fii puternic, fii încrezător în sine și mulțumit de tot ceea ce ai. La mulți ani! Cu dragoste infinită din partea Georgianei, Ierica, Lăcrămioara, Cătălin și Iosif. La mulți ani! Mulțumim, mulțumim tare mult! Cu toți astăzi au dorit să vă sărbătorească. Mulțumim, mulțumim. Iar acum dacă ați avea să le spuneți ceva, să le transmiteți ceva. Sănătate de tot, să ajungem sănătoși la anul, să ne vizitez în fiecare când poate. Da. Vin în fiecare an aici la dumneavoastră, în concediu? Păi, câte ori pe an, dar cum prind și depinde. Să știți că noi pentru noastră mai avem și o melodie din partea nepoțeilor dumneavoastră, bine, da, care doresc să o ascultăm împreună. Da. Mi-aleargă gândul la bunici că-și doresc să mă vadă. Că azi nu mai sunt mititica și-a lărga prin curte. Să ajungă de grabă la ei cu dor să-i sărute. A trecut vremea precum gândul, știm la fel de bine. Cât ne-am dorit de mult în loc, timpul nu-l putem ține. Și chiar de ani au lăsat semne în suflet și pe față. Pe mei bunici eu îi iubesc și voi iubi o viață. Thank you.
prin curte, ca să descoperă multe taine, vorbeam câte și câte. Mușcatele roșii florite pe prispă le udam, din palma puișorii mici cu ea eu îi hrăneam. Mă lua pe gâl și mi-arăta cât de grea este munca, punându-mă așa în joacă s-adun fânul cu furca. Îmi tot spunea să învăț carte, fiindcă-i greu la treabă, lungită mă lăsa să dorm cu greierii în iarbă. La mulți ani vă spunem, mulțumim, să fiți sănătos, să vă bucurați de copilaj, de nepoții, să-i aveați cât mai des aproape, că asta e important. Și dumneavoastră veniți și și aia lună. Doamne ajută! Și noastră la mulți ani, cu ziua numelui, să vă fie de bine! Mulțumim, mulțumim, să trăiți!